Bună, dragii mei, bine ați venit, bine ați revenit. Sunt Meme și ca de fiecare dată încep prin a vă reaminti cât de minunați și de puternici sunteți. Astăzi vin către voi cu previziunile pentru o zi de vibrație 24. Să vedem ce mesaje avem, ce putem preveni, ce putem ocoli. Luați de aici lucrurile cu care rezonați, ce nu lăsați deoparte. Mulțumesc tuturor celor care sunt parte din comunitate pentru răbdare, pentru timp, pentru sprijin, suport. Dacă ești aici pentru prima dată, te invit și pe tine să te abonezi și să apreciezi acest clip în măsura în care rezonezi cu mesajele. Ziua cu vibrație 24 ne spune în felul următor, sigur că prin perspectiva lui Richard Ra. Dacă suntem dependenți de anumite lucruri, putem să găsim modalități foarte inventive care să nu provoace în sufletul nostru agitație emoțională și să ieșim de acolo pentru a ne găsi liniștea. Desigur că la nivel astral avem o grămadă de tranzite active în acest moment, care provoacă emoții intense, emoții puternice. Îl avem pe Mercur în Scorpion, care este într-o discuție foarte aprinsă cu Marte din Rac. Chestiuni care țin de casă, de trecut, de familie, de spațiu locativ, de tot ceea ce îți oferă ție siguranță. Poate simți că îți fuge pământul de sub picioare în acest moment, nu știi exact ce să faci, către ce să te îndrepți. Te ajută energia lui 24 să găsești, așa cum am spus, modalități foarte inventive pentru a-ți dobândi liniștea. Mai apoi, avem dialoguri între Venus și Saturn, chestiuni care țin de stabilitate, de viață de om mare. Saturn este cel care guvernează Capricornul și vrea responsabilitate, iar Venus are legătură cu banii, cu relațiile, cu stima de sine, așadar lucruri care au legătură cu responsabilitatea ta zilnică. Să câștigi bani, să te întreții, să ai grijă de viața ta, dar și de viața celorlalți. Poate ești părinte, pentru că Racul înseamnă mamă și Capricornul tată. Deci apare aici o dinamică a cuplului, o dinamică a tradiției, o dinamică a vieții, la nivel de supraviețuire, să fim sinceri, cum se prezintă toată energia în zilele noastre. Mai apoi avem luna în Leu și luna aceasta din Leu îi se opune lui Pluton și Pluton este în Capricorn acum și spune maturizează-te. Luna din Leu spune vreau să copilăresc, deși în esență Leul spune creativitate, bucuria vieții, copii, pasiune, iubire. Ei, poate veni cu ceva obsesii când vine vorba despre relațiile de iubire sau despre lucrurile care sunt ale mele, despre trasarea unui teritoriu. Pe aici nu treci, acesta e gardul și asta e curtea mea. Să aveți grijă la așa interacțiuni, poate este nevoie să duceți o luptă pentru a vă redobândi bunurile sau pentru a câștiga ceea ce vi se cuvine, sau poate fi vorba despre impunerea unui punct de vedere, dar într-o manieră ușor exagerată. Și sigur că avem și un dialog foarte aprins între Marte și Pluto. Marte este în Rac, acolo unde vorbește despre acțiuni care ne declanșează emoțional, iar Pluto în Capricorn și spune transformă-te odată, învață să-ți controlezi emoțiile, învață să devii stăpânul propriei tale vieți, indiferent de lucrurile care se petrec în jurul tău, pentru că nu va veni nimeni să te salveze. Treci printr-o perioadă de transformare care te poate agita emoțional, dar care pe termen lung te va ajuta să atingi desăvârșirea, să ai parte de liniște și să nu depinzi de nimeni și de nimic. Este o perioadă în care puteți începe niște acțiuni care vă ajută să vă eliberați de niște constrângeri și să nu depindeți de nimeni și de nimic. Și fiecare dintre voi veți ști după caz cu ce anume vă confruntați. Este și o zi în care puteți atrage magnetic, pasiune, sărutări, mici obsesii, gând așa ușor obsesiv la anumite lucruri. Fiți atenți și în această direcție. Avem două grupuri astăzi, asul de bâte și asul de cupe, foc și apă, apă și foc, cum vă doriți. Voi începe cu cel de bâte. Bagheta magică. Să vedem ce putem face. Este o zi bună, să știți, frumusețe. Da, luna din Leu va aduce carismă, magnetism, frumusețe, va aduce putere de manifestare, va aduce puterea de a străluci. Oricineva este invidios pe modalitatea în care tu te regenerezi, modalitatea în care tu îți revii, modalitatea în care tu ești, pentru că ești luptător, pentru că ești vesel, bucuros, optimist, ori trebuie să te orientezi pe partea bună a vieții, pentru că altminteri
cufundat în necazurile tale, nu vei vedea cum poți reuși ceva anume. Și pace, liniște. Sigur că toate aceste vibrații, toate aceste atribute se amestecă unele cu celelalte, lucrează împreună, sunt sincronizate pentru că toată lumea este interconectată cu toată lumea. Un eveniment plăcut care îți aduce liniște, o zi de liniște, o zi în care poți evita un scandal, o ceartă, emoții intense, necazuri, tot ce te-ar putea declanșa. Totul este ok, uite, totul este ok. Nu te îngrijora, totul merge într-o manieră benefică pentru tine, totul este mai frumos decât pare. Dar știu, veți spune că aveți diverse situații, etc., etc. Sigur că le aveți, doar că le puteți trece cu bine, doar că le puteți alchimiza, le puteți transmuta. Puteți rezolva ceva foarte bine astăzi. Iar dacă nu rezolvați, este ok. Asta vă spune energia. Mai apare o șansă. Avem aici o carte care arde, un număr 5 care înseamnă expansiune, căutarea sinelui, care înseamnă căutarea adevărului, căutarea și înțelegerea misterului, energia balanței. Este nodul sud aici, a fost soarele, am avut luna plină, am avut eclipsa. Toate aceste lucruri au un sens profund în viețile noastre, pentru că, așa cum am spus și ieri, trecem printr-o perioadă de transformare căreia nu ne putem opune. Vorbim aici despre cenzură, despre faptul că poate nu ai un cuvânt de spus, despre control, despre ceva ce se poate anula, despre o situație care te sufocă, dar și despre incapacitatea de a acționa. Uite că luna din Leu te ajută pe tine să ieși dintr-o constrângere. Fie să-ți pui niște limite sănătoase și să blochezi tu ce vine din exterior către tine, fie să ieși tu dintr-un spațiu închis în lumea largă, să începi să faci ceva pentru că elimini situațiile care te-au constrâns. Vedeți cum se leagă cu atributele și cu energia din acest moment prezent. Pe mine mă fascinează modalitatea în care se întâmplă lucrurile. Nu doar pe voi, să știți că și eu găsesc răspunsuri aici. Hai să vedem. Pe scurt, așa, ca să nu vă plictisiți, ce avem astăzi? Avem un 4 de cupe, deznădejdea, dependența, avem un 5 de monede, o teamă. Avem înalta preoteasă și magicianul. Situațiile de viață pe care le traversezi pot fi depășite cu brio pentru că ai capacitatea de a schimba un deznodământ. Ai capacitatea de a reuși ceva. Nu te da bătut. Exact acesta este mesajul. În zona relațiilor pot fi constrângeri la nivel financiar. Depind de un angajator, depind de ceva anume. Să văd cu ce bani mai rămân după plata facturilor. Pentru că banii pe care eu îi pot cheltui pentru mine sau ce-mi rămâne în plus după supraviețuire, poate sunt puțini. Nu știu cum să fac să mă regenerez. Uite că vei găsi o modalitate inventivă, un parteneriat sau într-un grup de oameni sau prin partenerul de viață, forme, căi să te regenerezi, să faci ceva pentru a-ți fi bine. Dacă ești într-o relație de cuplu, neînțelegeri mici pot apărea care au legătură cu banii. O sufocare, o constrângere, o apăsare pentru că depinzi de ceva anume, de partenerul de viață sau voi doi împreună de ceva anume. Stați liniștiți că vă găsiți, uite aici, liniștea și veți vedea că o situație se transformă și că veți putea să supraviețuiți, veți putea să trăiți, veți putea să faceți ceva anume. Pentru alții dintre voi este o situație stresantă, este ceva ce vreți să faceți, o investiție, o acțiune care are legătură cu banii și care vă chinuie puțin pe interior, pentru că voi știți că se apropie ceva și nu vreți să vă prindă energia, societatea, situația economică, descoperiți. Vă vine o idee.
Găsiți o formă foarte inventivă, vă vine o idee genială despre cum să faceți aceste lucruri, pentru că aveți experiență. Ori invocați puterea strămoșilor, ori vă apar niște bani de la strămoșii voștri, ori primiți niște bani. Ceva anume aici se întâmplă și veți reuși să vă eliberați de niște contracte, poate fi un loc de muncă, poate fi ceva ce are legătură cu ai voștri copii, poate depindeți de ai voștri copii. Toate aceste situații se pot echilibra astfel încât voi să nu mai fiți stresați. Cei care sunteți în perioada de separare, încercați să treceți peste acest sentiment de angoasă, de singurătate, de înfrângere, pentru că vă așteaptă o perioadă mai bună. Să știți că aici, în relația aceasta de cuplu unde erați, era ca o joacă de copii. Nimeni nu era matur. Asta ne spune și Luna în opoziție cu Pluto din Capricorn. Copilărie eternă, o joacă de copii care nu-și asumă responsabilitatea asupra vieții, așa cum este ea în acest cadru actual. Vă mai spune aici energia că aveți o mișcare, un as în mânecă, că voi sunteți acum cei care aveți mișcarea, mutarea finală, folosiți-o înțelept pentru că deznodământul vă este benefic. Dacă ești persoană singură, încearcă să nu te lași copleșit de convingerile tale, de singurătatea ta, ci mai degrabă să te îndrepți către credință, să încerci singur să te motivezi, să încerci singur să vezi următorul lucru. Față de alții care sunt într-o relație stresantă, tu ai un mare dar. Singurătatea ta ți aduce liniște și spațiu să te dezvolți, dar spațiu să-ți ții și vibrația sus. Este un mare dar. Dacă vezi situația așa, ești ca un magician. Vei putea manevra foarte ușor energia și situațiile de viață care pot apărea de acum înainte, plus apariția cuiva în viața ta. În zona financiară este o zi în care nu aveți ori chef de muncă, ori ceva se întâmplă la locul de muncă, vreți să faceți niște lucruri, vreți să vorbiți cu cineva, vreți să reglați o situație, vă zbateți pentru niște proiecte, aveți o inițiativă bună, dar parcă cineva nu vă bagă în seamă. Liniștiți-vă și veți vedea că sub o formă genială veți reuși să vă duceți planul la bun sfârșit. Nu trebuie să mergeți voi să bateți la ușă, pentru că persoana pe care o căutați vine singură la voi. Ia să vedeți cum ceva de genul acesta. Este un exemplu banal, dar cam așa se vor întâmpla lucrurile. În zona legată de sănătate, poate este ceva ce are legătură cu ai voștri copii. Ei se simt puțin, să spunem, dezechilibrați în această perioadă. De asemenea, stima de sine și grijile zilnice vă pot face să vă simțiți mai lipsiți de vitalitate în această perioadă, pentru că am spus, cu cât investiți voi mai multă energie în stres, în lucrurile care vă deranjează, în ce aveți voi de făcut, în proiecte, în activități zilnice, cu atât veți fi mai slăbiți. Încercați să vă alocați energia corespunzător, astfel încât să nu rămâneți fără vitalitate. Atenție la tot ce ține de sistemul limfatic, tot ce ține de colon, tot ce ține de toxine în corp. Le puteți elimina. Atenție la gât, atenție la laringită, la bronșită, la tot ce ține de aparatul respirator. Uite că și eu sunt răcită, dar eu am luat conștient de la fetița mea răceala. Lumea, veți ieși din această stare de energie joasă, veți vedea că o situație se transformă și nu mai complică acum mesajele. Se schimbă ceva și se schimbă în bine. Veți vedea, scăpați de un stres, de un mare stres. 8 de monede și vă reveniți. Și la nivel financiar, și dacă aveți în casă vreo discuție cu partenerul, cu cei alături de care locuiți acum, vă regenerați. Nu trebuie neapărat să știți de unde sau cum sau de îndată ce vă liniștiți voi, va apare intuitiv o idee. Veți ști cumva așa ce să faceți, vă îndeamnă energia, vă poartă energia către reușită. Poate fi în sfârșit vă intră bani, să vă intre salariul, poate fi în sfârșit vă găsiți ceva de lucru, vă găsiți ceva de muncă. Poate fi aici o întrevedere pe care înainte nu putea să o aveți, o audiență în care mergeți. Poate fi decriptarea unui mesaj, o conștientizare foarte importantă care vă deschide acum calea
către o reușită, către manifestare, către ceva ce vreți să faceți. Tu singur vei reuși, să știi. Dacă cineva în relația ta nu te ajută, nu te poți baza pe cineva anume, fie că sunt copii, prieteni, clienți, parteneri de afaceri, parteneri de viață, tu singur vei reuși și vei găsi o modalitate. Și regele de monede. Poate fi vorba despre faptul că cineva îți sare în ajutor și te ajută să descurci o situație, sau poate fi vorba despre faptul că tu singur, prin energie masculină, indiferent că sunteți femei sau bărbați, veți reuși. Regele de monede numără banii. El este cel care este stabil, el este cel care știe ce are de făcut, este figura paternă, dar este și cel care își controlează foarte bine emoțiile, orientat către planul material, are succes. Este un rege bogat. Ori vă ajută cineva, ori vă ajută un șef, ori pur și simplu găsiți voi în voi capacitatea de răsturnare a unei situații stresante pentru a avea parte de un deznodământ fericit. Poate fi aici o neînțelegere cu un partener de viață, actual sau fost, care se reglează acum. Poate fi vorba despre aflarea unor informații în legătură cu această persoană care schimbă tot, schimbă dinamica acolo, vă schimbă vouă perspectiva. Energia una peste alta este foarte bună. Alchimiști, sunteți magicieni astăzi. Vine acasă cineva cu bani, când voi nu vă așteptați, sau vă oferă o soluție, sau voi găsiți singuri o soluție. Uite, aici avem training sau cursuri, pregătire, o perioadă de pregătire. Vă pregătiți pentru ceva sau cineva vă învață cum să faceți ceva anume. Veți găsi sprijin în alții, veți lucra în echipă. Poate aveți o preocupare care are nevoie de lucru în echipă. Poate trebuie să vă documentați și să nu vă mai bazați pe alții. Avem la numărul 24 dependența. 24 este judecata și împăratul. Cumva singur trebuie să iei niște decizii astăzi, dar care te avantajează și care îți aduc înapoi, îți întorc și un rezultat dorit. Și vei reuși. Să vedem ce ne spun și talismanele. Magicianul are în mână, uite aici, ca să vezi cum se leagă lucrurile, asul de bâte. Un început, un proiect. Elimini un blocaj, ceva ce nu puteai face. Vei vedea o soluție acolo unde înainte nu o vedeai. Atenție la lipsa de energie și de vlagă. Așa. Eliberare. Înlăturarea unor obstacole. Îndepărtarea unor constrângeri. Nu mai sunt limitat. Eliberare. Aici este un picioruș de cățel, animalele de companie, și să ne aducem aminte de momente fericite. Poate unii dintre voi ați pierdut recent un prieten drag, poate unii dintre voi ați pierdut recent un animal de companie, cățelușul, sau poate adoptați. Nu numai cățelușul, poate fi și o pisică, ce vă place vouă, ce animal de companie aveți. Puteți să vă luați altul sau este vorba despre faptul că dacă au ceva provocări de sănătate, să fiți un pic mai atenți și să vedeți că al lor comportament vă spune ceva și poate este nevoie de o vizită la veterinar. Pe de altă parte, vă ajută un prieten drag să ieșiți dintr-un cerc în care vă tot învârtiți. Vă arată o cale, vă spune ceva, o informație care vă luminează pe voi. Uite, farul. Vă arată cineva calea, vă oferă o informație valoroasă. Judecata și un as în mânecă, ai chinte royală, ai mâna câștigătoare, ai asul de bâte în mână, folosește-l înțelept. Este ceva ce se regenerează, ce se recuperează, poți recupera ceva. O relație, un parteneriat, niște clienți, veniturile îți pot crește. Nu poți face ceva anume prin metode vechi. Nu poți obține un alt deznodământ. Asta spune talismanul acesta. Este vremea să te hotărăști și să fii mai decis în ceea ce vrei să faci. Aici este un talisman. Natură. Ceva natural. Foarte ușor, foarte fluid se rezolvă niște lucruri. Ceva ce a fost amestecat.
se rezolvă. Vei desluși ceva. Iubirea și 25. Niște contracte. Pe voi vă stresează aici niște lucruri oficiale care au ștampilă, parafă, contracte de închiriere, contracte de vânzare. Dacă nu puteți vinde un imobil, sunteți mai mulți implicați aici, frați, surori. Este un atașament, e casa părintească și ceva se întâmplă acolo, încercați să vă eliberați. Pe de altă parte, să știți că cineva vă ajută astăzi fără să vă ceară nimic la schimb sau în perioada ce urmează. Numărul 6. Vorbim despre sănătate, despre faptul că trebuie să-ți măsori ceva sau să fii atent la sănătatea ta sau la locul de muncă. Vei avea parte de niște zile mai liniștite, mai armonioase, chiar bucuroase, aș putea să spun. Vei avea de lucru mai mult în perioada ce urmează, poate până în perioada sărbătorilor, dar acest lucru te avantajează pentru că vei avea tu un câștig de cauză. Ori se apropie o perioadă în care poți să primești un bonus, ori pur și simplu aștepți perioada sărbătorilor să te liniștești. Ai niște aliați foarte buni. Îți faci niște planuri pentru sărbătorile de iarnă și acele planuri prin contur capătă sens, se pot realiza. Pe de altă parte este vorba despre un prieten, despre Crăciun, despre o sărbătoare, o zi mare la care poate s-a întâmplat ceva sau comemorezi ceva. Măsoară atent ce spui și ce faci sau acțiunile cuiva. Aici este un viciu care poate fi eliminat. Viciu înseamnă mi-e frică să fac ceva singur, am nevoie de ajutor. Dependența. Elimini dependența și te vindeci tu singur. Uite, tu singur vei căpăta încredere în tine, îți crește stima de sine, iar aici avem inițialele P, O, N și L. Ești într-o buclă și se tot repetă niște situații de care poți scăpa. Este o situație care te-a stresat, care se poate încheia liniștit. O plată, niște cheltuieli, un împrumut, o dată scadentă, stai liniștit, se rezolvă. Un sondaj de opinie. Poți cere părerea cuiva, să știi, pentru că primești un sfat foarte bun și sfatul acela te ajută să te regenerezi. Aici este și sănătatea animalelor de companie sau sănătatea ta. Și să ai grijă de tine. Există o tendință să trăiești în trecut. Ceva începe. La plural, un parteneriat, o relație, poți rezolva ceva. Ce s-a întâmplat într-o relație. Poate începe o relație, îți poți găsi un partener de viață. Și un pol. Atenție că ești într-o extremă și trebuie să vezi și celălalt unghi, și cealaltă parte. Îți scapă din vedere ceva. Încearcă să vezi ce anume. Uite aici, tu nu vezi bucuria, nu vezi cum. Ești un pic pesimist astăzi, posibil să fie de la configurația astrală. De la o situație blocată vei vedea că se întâmplă lucruri care te scot din această undă de pesimism și 21 înseamnă vitejie și curaj sau control. Alegi tu ce faci cu viața ta, dar vei scăpa de sub un control, de sub o constrângere, așa cum am spus. Mulțumesc tare mult! Merg către următorul grup. Dacă ai ales asul de cupe, să vedem ce ne spune energia. Libertate, și la voi este aceeași idee ca și la celălalt grup. Te eliberezi de ceva sau vrei să te eliberezi de ceva și ai parte de un stres, de o situație care te constrânge. Să știi că scapi de o povară, scapi de un stres. Adevărul. Adevărul te eliberează. Ai parte de o situație așa mai existențială tu, de o situație care te stresează sau vrei să știi ce să faci, vrei adevărul, nu știi ce să faci, nu știi ce te avantajează, te simți un pic pierdut. Să știi că vei simți, uite, acest personaj ține în zona ceacrei inimii această oglindă. Nu lua de bun ce spun alții despre tine. Nu este treaba ta, părerea lor este părerea lor. Știi cum e chestia asta? Cine vorbește despre tine, vorbește de fapt despre sine. Exact așa. O carieră nouă, un nou loc de muncă.
Ceva se schimbă la locul tău de muncă, ori ești promovat, ori se schimbă situația de acolo care te-a stresat, ori se schimbă un personaj, un coleg, un șef, ori este vorba despre un nou loc de muncă și vrei să te eliberezi, vrei să faci ceva în plus pentru că la locul actual de muncă situația este stresantă, îți displace mediul de acolo, nu este un mediu curat, se întâmplă lucruri care nu îți fac cinste. Poate fi vorba și despre faptul că poți să faci ceva. Ori ai ieșit la pensie și acum îți cauți drumul, dar poți să faci, te poți documenta, poți face o grămadă de lucruri. Eu citesc carte după carte, mă ajută pe mine la dezvoltarea personală și îmi ține mintea activă. Și primăvara, luna nouă, și avem aici perioada între o lună și 3 luni. Avem ca semne Berbec, Taur și Gemeni, primele 3 luni. Și numărul 1, magicianul, o schimbare. Tu ai parte de o schimbare, înflorește ceva pentru tine. Ori trebuie să mai ai puțină răbdare, ori depinzi de ceva anume, dar vei vedea că lucrurile se liniștesc. Apare de nicăieri o șansă. Tu ești omul cu șansa. Hai să vedem ce ne spune și tarotul. Trei de bâte. Sigur că apare șansa. Cavalerul de monede. Și vei vedea clar. Regina de bâte și te vei simți puternic. 5 de monede a apărut și la celălalt grup. De ceva timp încoace, în permanență, există cel puțin o carte. Mi-au căzut niște cărți care confirmă sau care au strânsă legătură cu grupul anterior. Te eliberezi de un sentiment de neputință. Te eliberezi de stres, te eliberezi de o frică, te eliberezi de o teamă. Vei vedea că îți recapeți încrederea sau trebuie să fii un pic mai optimist pentru a putea manifesta ceva. Unii dintre voi aveți nevoie neapărat de un loc de muncă și în perioada ce urmează vă găsiți ceea ce vă este vouă potrivit. Pentru alții dintre voi, dacă vreți să vă găsiți un nou loc de muncă, nu-l abandonați pe cel curent. Încercați să mergeți în paralel la interviuri sau să căutați oportunități în paralel pentru a avea o plasă de siguranță. Pentru alții dintre voi poate fi aici vorba despre lipsă de curaj, regina de bâte și 5 de monede. Nu mă simt capabil, nu simt că pot. Am tot așteptat și cumva mi-am pierdut încrederea. Se întâmplă ceva nou pentru tine, ceva înflorește, trebuie doar să mai ai puțină răbdare. Poate fi vorba despre faptul că ai o interacțiune cu cineva și îți displace abordarea acestei persoane. Poți spune stop, poți întrerupe comunicarea, poți spune verde în față, adevărul, îmi displace cum te comporți cu mine, nu îmi place de tine ca persoană, cred că minți, etc. Ce aveți voi de spus acolo și vă veți elibera. Veți vedea că situația se transformă. Pentru alții dintre voi așteptați niște răspunsuri din trecut sau ceva, o situație care a început acum ceva timp, ajunge să înflorească, ajungeți să culegeți niște roade sau se corelează niște evenimente astfel încât voi acum să aveți parte de ceva palpabil, de un desnodământ, de o concluzie. În zona relațiilor de iubire, în cupluri, este vorba despre aceeași perioadă, este vorba despre același tipar, mai ales în ceea ce privește planul financiar. Intră salariul, se cheltuie, apoi așteptați din nou perioada în care veți fi plătiți, remunerați la locul de muncă și ceva trebuie să se schimbe. 3 de bâte spune că trebuie să vă planificați mai bine bugetul familiei sau faptul că trebuie să vă țineți de planul pe care îl aveți pentru că apar așa de nicăieri niște cheltuieli sau faceți voi niște cheltuieli ușor imatur. Mă regăsesc și eu adesea îmi fac un plan și zic hai lasă fie. O fac și pe asta și văd după cum mă redresez. Exact așa. Poate fi vorba aici despre fermitate, despre faptul că unul dintre voi decide, unul dintre voi se zbate și vă simțiți singuri și este absolut normal. Singur în doi nu este ușor, nu vorbim neapărat despre latura emoțională, vorbim despre responsabilitățile zilnice. Puteți avea o discuție pentru a remedia această situație.
Poate fi vorba despre faptul că doar unul dintre voi aduce un venit în casă și acest lucru creează tensiune și atunci puteți discuta, puteți remedia și acest aspect. Cei care sunteți singuri, vedeți că poate apărea cineva, doar că voi nu aveți încredere, sunteți suspicioși. Ori vă întâlniți partenerul potrivit într-o nouă oportunitate, la un nou loc de muncă, la un curs, la ceva ce are legătură cu cariera voastră, chiar și atunci când mergeți să faceți analize pentru angajare, poate fi atât de simplu. Poate apărea ceva și poate apărea cineva în viața voastră, încercați să nu mai stați fixați pe o idee, este o idee fixă care vă sabotează aici. Iar pentru cei care v-ați despărțit recent, voi așteptați cumva, poate persoana respectivă v-a știrbit încrederea în voi înși vă, poate v-a activat o rană de abandon, dar care este a voastră și nu are nimic de a face cu persoana respectivă. Aici, fostul sau fosta parteneră vă arată faptul că trebuie să vă eliberați de dependență, să fiți bine voi cu voi înși vă, fără temeri, fără frici. Veți vedea că toate acestea au un sens, le veți înțelege. În zona planului material, niște vești. Ori așteptați să încasați salariul, ori așteptați să se încheie niște proiecte, să încheiați o afacere, un parteneriat. Atenție că s-ar putea să existe aici mici interferențe sau mici oscilații. Când credeți că reușiți, să se întâmple ceva care sabotează proiectul sau ideea la care voi vă gândiți aici. Există posibilitatea să vă regenerați sau, dacă vorbim despre clienți, veți atrage alți clienți. Poate a venit vremea să vă căutați o altă carieră, să încercați să faceți altceva. Dacă lucrați în vânzări acum, spre exemplu, intrați în învățământ. Este pur teoretic. La nivel de sănătate, este vorba despre o rutină mai sănătoasă. Să aveți grijă. Unii dintre voi cred că depindeți de un tratament care are legătură cu sistemul cardiovascular sau atenție la tensiune. Atenție să nu vă enervați, atenție la cum respirați. Pot fi lucruri care țin de nutriție și de mâncare în această perioadă. Arderi, sucul gastric, tot ce ține de inflamație. Fiți atenți. 7 de cupe. O mică confuzie de care veți scăpa sau alegerile pe care le faceți acum, să știți că vă croiesc viitorul. Pajul de bâte vine cu oferte și uite asul de bâte. Pajul de bâte vine cu informații noi pe care le puteți folosi, cu idei noi, cu șanse noi, cu oameni care vă ajută, cu sugestii care vă scapă din această stare de tensiune. Asul de bâte și 5 de monede traduc următorul mesaj. Aș vrea să am curaj să fac ceva, vreau să fac ceva, dar nu știu dacă reușesc. Voi aveți o oportunitate colosală înaintea ochilor. Se întrevede ceva foarte bun. Ați auzit despre niște idei de afaceri, despre niște posibile câștiguri în plus, dar vă este teamă. Este ceva ce are legătură cu imaginea voastră, publică sau fizică. Nu vă place aspectul vostru fizic. Ceva se întâmplă aici. Este de altfel și o reușită. Poate fi vorba și despre un examen pe care voi sunteți pregătiți să-l treceți, dar din cauza emoțiilor să aveți grijă să nu vă sabotați singuri, să nu vă intimidați, să nu aveți strah, emoții care nu vă ajută. Ia să vedem 7 de cupe. Ce spune? 9 de bâte, aveți experiență, nu vă mai temeți, indiferent ce vreți să începeți voi în zilele ce urmează, gândiți-vă că aveți experiență. Vă este teamă că nu aveți experiență sau poate aveți experiență cu cineva anume și voi ați vrea să reluați comunicarea cu cineva, dar știți unde duce. Sau poate fi vorba despre faptul că lucrați foarte mult și sunteți plătiți prea puțin. Sunt tot soiul de situații de viață. Zilele ce urmează sunt foarte realiste, așa, și pragmatice, care să vă declanșeze emoțional, dar pe care le rezolvați. Incredibil, 7 de cupe. Aici energia vă spune că orice ar fi, trebuie să luați o hotărâre, să alegeți ceva. Și avem lumea, o situație care se încheie. Este vorba despre un act de curaj. Poate fi vorba și despre cineva care ar vrea să vă caute, să vă facă o ofertă, dar se teme de respingerea voastră.
Este o confuzie aici la mijloc, cumva sunt semnale amestecate din partea cuiva sau din partea voastră pentru cineva anume. Trebuie clarificată o situație neapărat și veți avea acest prilej să înlăturați confuzia, pentru că orice este posibil. Lumea vine cu vitejie sau cu control, curaj sau control. Control în sensul de dependență, ceva mă domină. Ce mă domină? Fricile, angoasa, mă domină pesimismul sau am curaj să ies în față? Lumea și asul de bâte spun curaj, ceva se încheie, stai liniștit, treci peste, te regenerezi, a început sezonul Scorpionului și o iei de la capăt. Simplu. Să vedem ce ne spun și talismanele. Niște reparații în casă sau vrei să repari ceva, îți pare rău că ai spus ceva. Poate fi vorba despre o persoană căreia îi pare rău că a spus ceva anume și vine acum și îți mărturisește adevărul sau îți spune n-am vrut să-ți spun asta, iartă-mă, nu cred asta, iartă-mă. Se poate încheia un conflict. Uite, roata destinului, se învârte roata. Este și o presiune a timpului aici pentru unii dintre voi sau trăiți în amintiri, trăiți în trecut și trebuie să vă eliberați de acolo. Trebuie să găsiți frecvența potrivită, să vă întoarceți în prezent pentru a încheia o situație. Sau luați în calcul experiența anterioară pentru a ști ce aveți de făcut acum, pentru că sunteți susținuți, mesaje, informări. Ceva ce așteptați voi se întâmplă, așa cum spune și 3 de bâte. Stați cu sufletul la gură să se întâmple ceva și se întâmplă. Este ceea ce este. Se întâmplă negreșit, aflați niște informații. Avem aici glanda pineală și o inimă. O conexiune foarte puternică cu ai voștri copii sau voi ca și copii cu părinții voștri. Ceva ce are legătură cu casa părintească. Opoziția dintre Marte și Pluton acum aduce lumină la suprafață. O mașină, un examen auto poate fi. Norocul. Norocul să călătorești, norocul să remediezi ceva, norocul să rezolvi ceva la un drum. O cale către vindecare. Ceva din ceea ce rezolvi tu ți aduce liniște și vindecare. Mai încearcă o dată, pentru că ai semnale, pentru că ai cum. Dacă înainte ai fost confuz, uite că acum ai experiență și știi ce ai de făcut sau nu te îngrijora dacă pici un examen, îl mai poți da liniștit odată, nu o să te caute nimeni sau să te arate cu degetul. Se învârte roata, prosperitate, un nou loc de muncă, ești mai productiv. Ești mai productiv, ești bucuros. Vei schimba acest 5 de monede. Uite din nou roata destinului. Șansă, noroc, stabilitate, te regenerezi, stai liniștit că vei respira ușurat, uite, vei trece cu bine peste ce te apasă acum. Ce avem aici? Faetonul, un drum, o călătorie, ceva legat de străinătate, rezolvi ceva, poate fi vorba despre revizie la mașină, poate fi vorba despre o călătorie anulată și te stresezi sau ești într-o călătorie pe parcursul acestei călătorii tu vei învăța ceva și este o călătorie vindecătoare spirituală, indiferent unde ești, nu contează ce faci. Tai răul de la rădăcină, revii cu picioarele pe pământ și ești dintr-o iluzie. Ceva bun se întâmplă, ai parte de o bucurie de copil, vei vedea ceva foarte frumos sau pur și simplu primești un colet, primești un cadou, indiferent ce este, te bucuri nespus de mult. O călătorie, tu suferi, nu ești lângă cineva sau sunt niște acțiuni care se petrec în afara țării sau în alt oraș față de cel în care ești tu și ai vrea să fii acolo, dar nu poți. Fie din perspectivă financiară sau din cauza unor constrângeri financiare, fie pentru că trebuie să fii la locul de muncă, dar vei vedea că reușești până la urmă. Ai foarte multă putere să schimbi ceva, niște mesaje sau niște vești, niște noutăți foarte, foarte bune, prospere. Uite, ai parte de protecție divină și talismanele sunt, inițialele sunt TVR. Avem și numărul 9.
Este 6, iertați-mă, și racul. Sănătatea părinților, poate fi vorba despre reîntregirea unei familii, poate fi vorba despre armonie la locul de muncă, poate fi vorba despre stare de nervozitate la locul de muncă a oamenilor din jurul vostru, poate fi vorba despre iubire la voi în casă. Orice, cu iubirea poți trece peste orice. Poate ai legătură cu un rac, este Marte acolo în rac, în opoziție cu Pluto, poate ai legătură cu un Capricorn sau acum te echilibrezi, începe să-ți meargă mai bine. Iar aici este televiziunea română. Ai grijă la transmisii, la ce spui, ce primești, la ce auzi, la informațiile pe care le accepti și în cine ai încredere. Foarte important. O revizie. Ai posibilitatea să revizuiești ceva și să închei o situație, să ieși dintr-o încurcătură și să găsești o altă cale. Aici este un drum închis. Ai posibilitatea să te întorci din drum și să mergi în altă direcție. O revenire s-ar putea să nu mai fie posibilă. Când vine vorba despre o anume persoană, poate ai pierdut pe cineva, poate ai ceva provocări cu sănătatea, aș vrea să-ți revii mai repede și trebuie să ai răbdare. Atenție la virus. Am spus că virusii sunt informaționali, aș spune mai multe, dar o să spun într-o introducere ca să audă și celălalt grup. S-ar putea să ai încredere în niște informații, dar care n-au un scop foarte benefic. Ai grijă, selectează-ți. Ce vrei? Am vrut. Ce vrei? Voința ta. Este despre voință în perioada ce urmează și să știi că prin voința ta vei muta munții și vei reuși. Ai unul, magicianul. Un nou loc de muncă, o schimbare. O schimbare de titlu, o schimbare de autoritate, o schimbare de titlu, o schimbare de nume poate fi pentru unii dintre voi sau vi se schimbă șefii, se schimbă ceva la locul de muncă și este de bine pentru voi. Mulțumesc tare mult! Să ne reauzim cu bine data viitoare. Pa, pa!